Remo băieții și bine am regăsit la un nou episod de Sam suntem pe RPG Hood. Ăsta e primul episod de pe canalul acesta. Vreau să facem ceva frumos din acest canal. După cum mă știți sau dacă nu mă știți, sunt Chang 5, cel care a jucat pe Crawling înainte. Am jucat ca lumea acolo, dar după m-am lăsat, mi s-a stricat PC-ul. Între timp mi-am luat altul și m-am apucat de Bihud. Hai să dăm și noi la gift. Get gift. La aici e bine în leve. Filmez cu OBS, nu știu cum se vede, nu știu cum se mișcă exact. Am verificat doar o dată când se mișcă filmarea. Și am văzut că merge ok. Hai să dăm la get gift și după mergem să facem quest-ul nou și special. O să facem și un live în seara asta dacă... Bă, da. Nu știu cum am făcut asta. Să mor eu. Hai mă. Da. Am băgat-o tot în apă. E problemă de război. Hai mă. Slash clan vehicles. Și ne luăm de aici. Luăm infernusul ăsta care nu îl are nimeni. Teleport. Avem și quest-ul ăsta nou de Halloween care l-am făcut decât de 2 ori. E foarte lung, frate. Am zis să-l fac acum pe filmare dacă tot îl fac. E foarte lung, dar bine și ei la el. Poți să ieși pe PP-uri, mi se pare. Dar chiar puncte premium am. Stați, am 11. Ia uite-l, frate. Aici dăm și noi frumos get gift. Da, să verific dacă filmează. Filmează, e bine. Așa. Am dat-o? N-am dat. Să-și get gift. 16 KK. 105 B-points-uri. Ca lume. Am 3010 B-points-uri. Mai îmi trebuie 300 B-points-uri pentru crate-ul ăla de Halloween. Sau ăla, crate-ul special. Hai întâi să-mi iau inful meu. Ba nu, nu o să iau Infernus, o să-mi iau clubul. Clubul are mai mult HP. Și o să dăm frumos un start quest. Start quest. Nu ești în locul potrivit, o să mergem. E un SF apropo. Aveți în descriere Discord-ul meu și cam atât, că nu știu ce să mai pun în descriere. Aveți în descriere serverul, panel-ul și Discord-ul meu. Sper că mă aud ok. Din păcate joc de pe tastatura laptopului, că da, nu mi-am luat altă tastatură. Trează muntele Ciliad, prinde 6 pești. Avem și joburi, noi avem jobul de miner, care e alu Kenny, dar nu e alu Kenny, toate 3 sunt așa. Și Industrial Fisherman e la fel ca minerul, doar că cu pești. Dacă știți cei care jucați pe Bihud. Sper să nu fie poliție aici, că... E? Ăla ce mă? Bă, ce fuge mașina așa? Să mor eu, ați văzut ce a fugit mașina?
No, în fine. Hai să mergem frumos la quest. Să facem quest-ul ăla sexos. $105 FPS-uri zona asta, e calm. O iau pe aici, că e mai rapid. Dacă, dacă va fi episodul ăsta, tot azi va apărea. O să-l postez imediat. Și după, pe la 6 seara, o să fac și eu un live dacă e. Un live periculos. Poate avem și doi invitați, Universalul Daniel și Vladi sau nu știu pe cine să mai băgăm. Stai să zic pe că ziceți reită. Apropo, suntem un cel mai șmecher clan, ID Vericu, care este mai mult civil. Bine, și eu sunt civil și vreau să intru într-o facțiune. Aș vrea să intru taxile S sau TTC SF, da. Hai, colom direct pe acolo, sar de pe mașini. Mamă, ce mod mișto e pe mașina asta. Ce mașină e, frate? Asta e că o trag eu pe a mea acolo. S-a dat... A, nu s-a dat. Mă enervară bă ăștia și mă duc și eu pe partea aia, îmi bag piciorul. Mașina o las aici. Bă, dar unde-i skin-ul ăla mișto? Nu-l găsesc, mă. Să mor de-l găsesc. Îl las pe ăsta. Vreau să fac mai mult quest-ul pentru B-points-uri. Și cam atât. Pentru B-points-uri vreau să fac mai mult quest-ul. Vreau să deschid multe creaturi pe un episod. Bă, nu știu, au zis mulți, bă, nu te apuca de YouTube pentru că nu o să crezi din Sam, dar eu o fac din plăcere, nu o fac pentru bani sau ce bani să faci, frate, din YouTube până la urmă. Start quest. Nu are rost să citesc asta. Mai am și fontul ăsta urât. Mod pe Costea lui Teodor vecini, doar că am făcut eu câteva modificări. Cel de iarnă. Bă, de ce îmi pune mai multe checkpoint-uri pe mapă? Prima dată trebuie să merg la ăsta sau ce dracu? Că iară mă enervează și îmi pune multe checkpoint-uri pe mapă. Ai, bă, frate, iar am sărit în apă. Bă, ce mă enervează. Să mă dau și eu un spam din ăla nebun. Hai că da. Bă, de ce unde trebuie să mergi prima dată? Cred că la ăla de aici, de lângă. Altceva nu pot să-mi dau seama. Bă, doar ce am făcut setările la OBS. Nu știu că dacă le-am făcut bine sau nu. Dar măcar le-am făcut. Și dacă e și o să-mi recuperez și contul ăla de Phoenix Crowland, o să intrăm Mafia și o să facem seara live-uri de la oră. Ai venit pentru informații legate de comoară. De unde știu? Bă, dar e praf fontul ăsta. E foarte lung questul ăsta, dar o să-l fac și pe episod.
Bine, știu că nu mulți o să rămână până la final, dar ce mai contează? Ia uite, vere, mi se și îmbătă ăsta acum. Vezi la checkpoint pentru a livra. Păi și unde e mă checkpoint-ul, mâncați? Ăsta e mă aici. Cred că acolo, dracu. Bă, ăsta e beat. Uite-te și tu cum merge, mâncați. Parcă mai mult îmi plăcea quest-ul ăla de toamnă. Să mor eu cu merele. Bine, te enerva și ăla la maxim. Deci nu spune că trebuie să mă duc sus pe... Ba da, trebuie să mă duc sus pe Bayside, cred. Da. Nici nu știu cum se mai face, că nu l-am mai făcut. Decât o dată sau de 2 ori l-am făcut. Nu mi-a plăcut din prima zi. O iau pe aici, îmi bag pula. E bine dracu de mod pe Costa care și mă pe mă și toate nebunile. Și te descurci cu el. Mi-am băgat mod pe de iarnă din noiembrie, deci e clar. Și pun pariu că o să fac în fiecare an de când joc eu Samp. Joc vara cu modpack de iarnă și iarna joc cu modpack de vara. Așa am făcut mereu. Și toamna eu nu joc cu niciun modpack, au Autumn sau Dracu sau puii mei. Joc cu modpack-uri low de tot, cu texturi șterse ca să am multe FPS-uri. Bine, asta nu e low, e ceva medium, nu știu, low medium. Ia să activez eu și ninsoarea aia perversă. Ninsoare perversă. Ce nebunie de femeie bună ca o piesă hit. Nu. Așa unde trebuie să merg? În SF jos acolo, în nebunia aia. Am și pare că e o mafie acolo. Bă, dar-ți dau ninsoarea asta mai încet cumva, că parcă prea mă sparge așa. Uite așa e cel mai ok. Să dea câte un furg așa. Te o luăm pe aici. Mamă, ăsta nu știu cine l-a băgat pe Alex ăsta în clan. Pe bune vorbesc. V-a mai băgat din ăștia de level mic. Dar gen oameni maturi. Nu copii de 11-12 ani care după ce se enervează puțin spamează pe slash că, înjură. Apropo, clanul Veri cu level 20 sau facțiune. Cel mai meșcher clan. O să fac și un server de Discord pentru abonați, dar nu știu dacă are rost. Bă, iar am sărit ca prost.
Da, sunt bun. M-am dus pe pulă. La propriu m-am dus. Slash cv. La ce-ți dau mă ghet, mâncați? Infernus. Teleport. Aha. E clar. Mamă, ce-a luat ăla 7 PP-uri din gift. Ba, pula. Unde e mă nebunia aia? Cred că vă sparge tastatura asta la timpane. Dar n-am ce să facă ea de la laptop până mi-au alta. Slash Thrasher. Treasuri. Haide că mai trebuie 2 bucăți. Unde trebuie să merg acum? Deci jos la podul de la Bayside. Eu v-am zis că quest-ul ăsta e foarte lung. Și n-ai cum să o dai cu el dacă nu știu, nici nu știu câte minute am de filmat. Cred că am peste 20 de minute. Foarte lung quest-ul ăsta. Trebuie să ai timp mult să-l faci. Pe bune. Mamă, dar ce alunecă și info ăsta. Are stage pe el și draci. Aolo. Nu. Mamă, noroc cu nebunia aia de acolo cu ăla de acolo, că altfel zburam. Bă, și de câte ori am mai pățit-o? Acum trebuie să mă plimb prin apă. Stai să dau și un setă 12 ca oamenii. Nu prea îmi place Skybox. Setul 12. Dacă oprezi din soare, oare? Cum oprezi, mă? De tot. Am oprit. Bă, arată fain. Set W0. Set W1. Și arată chiar fain. Chiar zici că e iarna. Păi nu știu ce skin am pe mine. Slash genunchi. Deci am băut de la 9 până acum 2 cafele și deja stă în forță. Și am băut și mi-am făcut și proteinele, am băut și proteinele. Deci e clar. Dacă nu fac infart pe episod... Hai mă, cu Y mi se pare că trebuie să-l iau. Y. Hai mă. Mai jos trebuie să mă duc, așa. Stai că îl fac în first person să fiu al dracu. Slash collect. Alabala ăsta. Tai de pula mea. Deci am luat din ăsta odată 2 PP-uri atât. Deci și acum 2 săptămâni. Uite și sticla aia. Îi dăm frumos așa cu Y-ul. Hai mă, ieși la suprafață, nebunule.
Mă băieți, cam atâta va fi cu acest episod, că e foarte lung quest-ul ăsta. O să termin quest-ul și o să pun și episodul să se uploadeze și cam aia e. Ne vedem episodul următor sau astăzi pe live. Re.